fumar, vai, toma, essa da dentro, essa da fora, bota na joga, toma, surra de piru. Vezi că e unul aici pe mijloc, ai grijă. Bă, dar tot e, frate! Bă, o să ia la cătuște mea harte pe... ăla de mi-a dat parte. Și mă jura. Vezi aici. Bă, mă știi, frate, mă știi, bă! I-am dat smoke, frate, nu m-am mișcat și el mă știe, mă! Așa pica, nu că...